Credincioșii romano-catolici din România, dar și din străinătate, au venit în pelerinaj la Cacica, la cea mai mare bazilică din Moldova, pentru a o celebra pe Fecioara Maria cu ocazia sărbătoririi Adormirii Maicii Domnului. Credincioșii spun că au venit să se roage pentru liniște, alții pentru sănătate, mai ales că icoana Maicii Domnului este cunoscută ca făcătoare de minuni. Unii dintre ei păstrează tradiția pelerinajului la Cacica de zeci de ani. Noi căutăm totdeauna să fim înaintea lui Dumnezeu, cât posibil ăsta bun. Veniți în fiecare an? Da, da, din 1988, de când a venit papa, în fiecare an, da. Eu rugăm pe Maica Domnului să ne aducă pace, liniște, mie, la nefetițe, la nepoțele, băiatul, da, și să avem un timp bun și să ne ajute în continuare, să avem multă, multă liniște. Vreau pentru Dumnezeu. Că el ne tată, ne judecă bun și rale. De câți ani veniți aici? Am 10 ani. Mă rog, că am auzit că icoana este făcătoare de minuni și mai mult pentru binele tuturor și mai ales al țării și la urmă și pentru noi. Că dacă ne rugăm pentru toți, atunci Dumnezeu ne ajută și pe noi. Am venit de multe ori aici și m-am rugat și de foarte mult. Multe ori am fost ajutată și m-a ajutat atât de mult Maica Sfântă de la Cacica. Asta pot să spun. Unii dintre ei au venit chiar de marți după amiază și s-au instalat în corturi, în curtea bisericii sau în pridvoarele din apropierea lăcașului de cult și au adus pături și haine groase de acasă pentru a rezista în cele două zile de pelerinaj. Unde ați dormit? În corturi. De unde sunteți? Tupilaș. Din Tupilaș? Comuna Tupilaș, da. Și unde aveți cort? Aveți tot? Avem aici, la sus. Sus? Da. Venim de la Piatra Neamț. Da, aici și dorm, aici. Am luat pături de acasă și aici și dorm. Nu vin în fiecare zi, vin o dată pe an. Din București, de la parohia romano-catolică Cioplea. Și am venit pentru prima oară aici. Din Borșa, Maramureș. Din Borșa, Maramureș. Da, în fiecare an venim cu copiii, cu nepoței, că au fost ajutați. Nu contează ploaia, nu contează... Nu, pentru noi. Ne-am îmbrăcat așa, am adus haine pentru noi, ce ne trebuie și acum stăm la spovară. Aproximativ 100 de pelerini din zona Moldovei au venit la Cacica pe bicicletă după ce au parcurs o distanță de 126 de kilometri. Și mulți tineri au venit la Cacica pentru celebrarea sărbătorii Adormirea Maicii Domnului. Pelerinajul tinerilor din Episcopia Romano-Catolică de Iași, tinerii din toate părțile diecezei au pornit azi dimineață, în ciuda timpului nefavorabil, ca să ajungem aici la sanctuarul Maicii Domnului de la Cacica. Am cântat, ne-am rugat și ne bucurăm acum că am sosit aici pentru a fi împreună cu toți ceilalți pelerini care vor sosi în după amiaza acestei zile, de seară și mâine. Marți seară, în cadrul slujbei religioase, pelerinii au participat la procesiuni cu lumânări aprinse în jurul bisericii și liturghii la Grota Fecioarei Maria, dar și în biserică. Celebrările au fost oficiate de Paolo de Nicolo, regent al Casei Pontificale din Vatican, preasfințitul Petru Gherghel, episcop de Iași, preasfințitul Anton Coșa, episcop de Chișinău, preasfințitul Aurel Percă, episcop auxiliar de Iași și numeroși preoți din țară și din străinătate.